Prieteni, astăzi o să ne jucăm jocul acela cu 99 de zile, noaptea, 99 de nopți, așa. A devenit viral și eu am supraviețuit 12 nopți. Și acum o să ne jucăm și pe video. Deci hai să mergem cu niște oameni. Oh my god, eu! Așa, da echipă de 3. 1 poate. Și știți cum stă treaba, deci eu o să filmez doar... Hai să nu ne jucăm jocul ăsta totuși, că o să ne ia mult și pe mine mă lasă maxim 15 minute. Asta ne jucăm mai multe jocuri. Să vedem ce ne jucăm. O să ne jucăm jocul ăsta care e super fain. Deci dacă vreți să-l jucați, se numește Squid Game Curry Baby Tower. Este engleză, așa că dacă mai zic și eu niște chestii greșite, nu mă corectați în comentarii. Am dat sunetul așa. Hai te întoarce capul ăla. Ha? Nu vrei. O să avem nevoie de cheia. Auci. Avem nevoie de cheia asta. Cred că o să dau puțin cu sunet, pentru că mie mi-e greu dacă n-am sunetul la păpușă. Sper că nu încurcă. Mă opresc acum. Hai, mă. Ok, deci aude... Da, voi vreți mingle. Mingle? Nu mingle. Ce zic aici, doamne? Nu vreau să explodez. Na-a. La de s-a oprit. Cu cipi. Ok, am la cheia. Perfect. Mergem. Eu m-am mai jucat la jocul, dar vreau tata. Da, e încă se chinuie acolo. Sărim. Că poate avem șanse. GPS unida. Da. Și nu mai zic nimic, că sunt concentrată. Ce face asta? Să moară, cred că se mișcă. Ce a făcut asta? S-a bubuit? Hai, domnul, poate îi dau să explode. Da, și poate ne mai jucăm, nu știu, joculețe. Grow Garden, nu, că nu mai îmi place. M-am plictisit. Grow Garden. Ce tot Grow Garden? E și în somn s-a jucat Grow Garden. Colegii mei. Deci m-am nebunit cu Grow Garden. Grow Garden. Ce e asta Grow Garden? E un joc în care îți faci o grădină și atâta. După stai degeaba și aștept să te bage sigur. Mare chestie. Îți mai ai niște peturi, dar asta e. Și eu am peturi faine, nu zic, nu am unul de 10%, unul de 4%, dar facem asta degeaba. Că o să-mi trăiască ochii albastră, pe care nu avem acum. Deci ce jocul ăsta pe de asta? Acum încă e trollerul. Ce ați făcut, mai? A scăzut așa. Odată om, odată bebeluș. Ce să zic? Haide, girl! Mă descurc la jocul ăsta. Wow! Hei! Poate cădeam aici. De mă făceam de râs că... Vai de mine. Am zis că mă pricep, dar mă pricep de nu mai pot. Și acum mă mai las. Da, ce să zic? Bă, mi-e frică de tine.
ultimul loc. Și acum trebuie să facem asta cu sticlele. Hii! În față. Oh my god, nu, e în fața asta. Dreapta. Ok. Sper să nu primesc mesaje atâta. Le-am zis că celor care mă sună să nu dea mesaj acum. Hai, da. Sau să mă sune, depinde. De ce am luat-o pe acolo? Pam și insectul în față. Nu. Instinctul. Ok. Nu cred că o să mai pot să fac mult video. Nu știu. Tot un pic să mă uit, deci ignorați aici. Minute. Păi 6 minute. Păi mai pot să fac. Destul. Cât să termin jocul ăsta așa că de 6 minute. 8 minute. Mai e ceva. Zic eu. Și față. Acum stânga. Stânga. Nu stânga. Dreapta, stânga. Tu, haide. Tu, băiatul. Oh my god, sărac. Și acum față. Bă, da. Am zis din greșeală. Scuzați-mă și pe mine. Eu că eu pe sticla asta ca să cadă odată. Ok, și am luat și materialele. Asta deci. Good. Îi mulțumesc băiatului ele. Ia. Haide. Thank you de ajutor. Că mi-a ajutat să trec. Deci îmi place celor care se oferă să se facă bebeluș. Nimeni nu prea vrea să fie bebeluș. Vreau că gen ți-e frică să nu o dea de gar și după tu nu mai poți să scapi. Ai trecut tu băiatul, nu? Bun, credeam că să ne certăm pe codul ăsta, că eu nu mă cer cu deștepții ăștia care nu știu să pună un cod. Oh my god. Ce-am făcut aici, Doamne. Deci sunt unii care nu știu să pună un cod și se ceartă și tot șterg în continuu. Că se crede ei șmecheroși. Că știu să pună codul când încolo nu știu nimica. Știi ce zic? Știți, de fapt, că sunteți mai mulți care vă uitați la clipurile, deși nu le dați like. Te-am salvat să mor puțin mai târziu. Durana, cum hai, mă, am primit o șansă de bebe. Perfect, da. Thank you so much, girl. Bă, nu. Oh my god. Ce trec eu pe aici, nu știți. Nu știți prin ce trec eu. Prin ce nervi. Hai, mă. Vai de capul meu. Bă, ce-am făcut? Și mi-a rămas cu chiar. Am dat-o de gard. Bă, dar cu ce ți-am greșit? Și mi-a și disconnect. Ce se întâmplă? Cred că trebuie să... ce se întâmplă? Cred că trebuie să resetez ceva. Am rămas cu WhatsApp-ul. Stai să șterg WhatsApp, toc-a-boc. Da, trebuie să reintrăm pe joc. Că ce s-a întâmplat e rău de tot. Băi, și făcusem atâtea chestii. Stai să caut alt joc, ăla nu mai vreau. Nu de 2 players. Uite asta, să construiesc un tower. Haide să construim un tower. Un tower. Se încarcă. Eu am mai jucat jocul ăsta, am uitat. Asta e. Uitați câți bani am. Băi, nu pot să urc, uite așa, da. Și de aici mă gândeam să pun o scară. Să mă duc la bloc,
Sau parcă eu aveam o scară. Să mergem la tower. Basic jump, small. Asta, pe. Uite, scară. Și de ce am luat doar o scară dacă am luat? Uite, asta așa. Am o problemă cu această scară. Uite aici așa. Rotate. Rotate. Nu-i încolo. Place. Cred că e bine. Hai să testăm. De ce se aude melodia din Growgard? Am pus scara asta, nu. Pick up. Vreau altă scară. Vreau să o pun iarăși, rotate. Dar mai sus, gen, să te cateri. Nu să sar direct pe aceea, știi? Place. Să zicem că e bine acum. Nu store. E plictisitor și ăsta. 6 minute. Deci, 3 minute. 3 minute. Ce să facem în 3 minute? Repede. Să ne gândim. Deci pe principiu în video ăsta n-am făcut nimic. Asta e viața. Hai că Tycoon. Tycoon, că mă descurc la Tycoon-uri. Mega Man-ul l-am făcut. Uite. Tycoon-ul ăsta, good as Tycoon. Hai de repede. Deci acum trebuie să mă uit la repede. Doamne, trebuie să mă uit repede la timp. Pentru că nu mai avem așa de mult timp și după nu mă mai lasă. Start Tycoon. Am luat și bani. Haide, ne punem pe dropper. Ok, deci eu în continuu va trebui să mă uit la timerul ăsta. Ei, ce se întâmplă? Pe minute 13, adică. Oh my god, mai am decât un minut. Păi hai că o să închid videoul aici. Cred că o să mai fac un video chiar acum și o să-l postez. Ne revedem și data viitoare. Bye! Stați un pic.